Marea ne pune la încercare și ne duce la cel mai spectaculos punct al Corsicăi. Vom naviga pentru un canion uriaș de piatră și vom înfrunta amețeala pe legendarele scări suspendate deasupra valurilor. Un viu absolut superb ne așteaptă. Rămâneți cu noi să vedeți! Am plecat din Maddalena cu un vânt perfect spre Corsica. La revedere Italia, bonjour Corsica, altă țară, alt steag de curtoazie agățat în grabă. Am ancorat în golful Porto Vecchio. Căutăm și noi dinghiul pe lângă bărcile astea. Oare care e dinghiul nostru? Parcă e prea mare. Hai să căutăm ceva mai mic. Și ne-am găsit dinghiul nostru. Ăsta micuțul? Ăsta micuțul e al nostru. Credeam că e ceva mai mărișor din partea aia, dar se pare că nu se potrivesc. E bun și ăsta. Nu-i așa? Că e bun? Ne duce la bărcuța noastră mai mărișoară. Ne întoarcem înapoi la barcă, cumpărăturile. După aprovizionare, am ajuns în centrul vechi. E din piatră, plin de străduțe înguste și arată fix cum te aștepți să arate un oraș mediteranean istoric. E fain, dar sincer, e ridicol de scump. Noi trăind pe barcă, pe un bucet de familie, ne-am uitat pe câteva meniuri la terase, am înghițit în sec și am decis brusc că suntem sătui și preferăm să ne hrănim doar cu aerul corsican. Urcăm în bastionul din Porto Vecchio. E frumos îngrijit, bă, eu ca să nu știu. Ca să vezi orașul. Să vezi orașul de sus. Peisaj. Avem aici. Se vede frumos. It's beautiful, da. Stai bine. Aici nu sunt vânturi nasoale. Oare? Sunt perioade și perioade care sunt vânturi mai urâte, mai... Posibil să mai nu-i tot bate timpul- câte unul, că da, dealurile astea nu sunt chiar degeaba aici să mai coboare ceva, da? Dacă tot am ajuns în Franța, mâncăm franțuzește, nu? Ok. Da? Ce avem? Baghetă, Baghetă, brânză de mai multe feluri franțuzească, salamuri locale. nelipsitul pateu de rață. De când mi-am dorit, de când am fost la Paris în 2009. Miere de albine pentru brânzeturi, Așa, Da. un O pahar de salată. vin roșu. Un pahar de vin roșu ne așteaptă, o salată o salată și pepene galben. și pepene Are galben. pepeni galbeni, am crezut Da. că e brânză. Struguri, am uitat de ei, da. Dar nu s-au copt încă. Ok. Hai să Poftă bună! Poftiți la masă. Am lăsat în urmă Porto Vecchio și am coborât spre sud, căutând un loc mai liniștit. Am ancorat la Plage de Petit Speron, nisip alb, apă prin care îți poți număra degetele de la picioare, e fix genul ăla de loc pe care îl vezi pe internet și crezi că are filtre aplicate. Să te trezești cu cafeaua în mână și asta să fie curtea ta pentru o zi, pentru momentele astea îndurăm noi tot restul greutăților de pe barcă. Dar partea de relaxare s-a terminat repede. Urmează strâmtoarea Bonifacio. După ce ne-am zguduit bine prin valuri, am ajuns lângă faimoasele stânci. Din poze par mari, dar de pe apă sunt pur și simplu copleșitoare. Ce superbe!
Wow! Acum Dacă milioane de crescut e ani. natural din piatră. Acum milioane de ani, probabil că era pământ pe aici. Da. Nu, era stânca asta și o scurtat-o și-a făcut clădirile, nu? Și-au rămas doar clădirile. Dar zic că a fost corodată de către apă. Vântul clar și-a făcut treaba, dar clădirile astea e o minune arhitecturală, cum s-a spune, nu știu. Am mai văzut orașe de genul ăsta, totuși, dar Da. ăsta chiar e deosebit. Da, e super. Cred că în timp piatra asta se macină până o să ajungă la blocuri. O să cadă clădirile în apă? Eu știu, nu? Oare? Locul ăsta e de multe studii. În Anglia, de exemplu, se întâmplă chestii de astea. Din cauza curiozirii și astea. Da. Depinde de piață, depinde de... Așa se vede sub el jos. Mai cade câte o clădire, mai face alta în spate. Deci pe lângă stâncă se poate merge. Da, până în partea asta, în partea. Wow, abia așteptăm. Trebuie să fie interesant să mergi. Descrie Brizoleancă? Super. La ce strâmtoare. Da, e strâmt zona asta, trebuie să mergi cam pe mijloc. Bonjour! Bonjour! Hai să vedem aici cum arată canalul din Bonifacio. Un canal strâmt, destul de aglomerat. E superb. Valuri. Eram atât de fermecați de stâncile astea uriașe, încât am uitat un mic detaliu tehnic. Trebuie să și ancorăm. Sperăm să găsim loc aici. Ne-am trezit brusc la realitate când ne-am apropiat de locul de mooring și ne-am dat seama că baloanele de acostare și parâmele erau totul la locul lor. A urmat proba de viteză a familiei la pregătit barca pe ultima 100 de metri. Am ancorat în Bonifacio, într-un golf. Destul de mișto. Suntem legați cu mooring line în spate. În stânga este marina, care e un trafic destul de mare. Noi suntem mai adăpostiți în zona asta. Suntem înconjurați de munți. Ajunge mai puțin vânt la noi. Plătim aici 25 de euro pe noapte, comparativ cu marina, care e peste 100 de euro. Și ne convine să stăm aici, chiar dacă e un pic cam departe de mal. Mergem cu dinghiul cam 300 de metri, cred că. Suntem legați de stânci. Sunt niște inele prinse de stâncă și noi ne-am legat de ele. Și au și mooring line. Și n-am lăsat ancora. Și pare destul de ok. Adâncime cam vreo 4 metri pe dedesubt. Mai în spate ajungi la 2 metri sau 1 metru. Până în 12 cam trebuie să fie aici. Altfel nu mai găsești locuri. Și mooring-uri nu toate se pot folosi, că mai sunt rupte din ele și dificil. În jurul ăsta, nu pe față. Deci cât de are o oră aproape de când, de când schimb să ancoreze?
și-a atins, cred că, fundul ăla cât de nasol s-au făcut în spatele lui de vreo câteva ori. Deci e, nu știu ce capitan, are cru la greu. Go outside and put your anchor. It says small. E teroare, deci capitanul e varză. Știi mai bine tu, doar să facă ancorajul decât ăsta. Oh my god! It's crazy. După ce ne-am asigurat că suntem legați la morning și că vecinii cu motorboatul nu intră în noi, l-am lăsat pe Discovery în siguranță și am plecat să vedem orașul. Cred că ar trebui să mergi în față și după aia să mergi prin dreapta sau... Din Dinghi, senzația e și mai bizară. Canalul ăsta șerpuiește vreo 1600 de metri printre niște pereți uriași. E probabil cel mai lung și impresionant taxi ride pe care l-am făcut vreodată. Și după benzinărie, parcă era loc de ancorat. Așa se zice. Așa se zice. Unde e ieșit ăla din gură? Da, cam de acolo. Suntem cât de liberă să fie. Uite, dingherile sunt acolo. Ăștia de-abia pleacă acum spre barcă. O să lăsăm dinghiul ancorat aici. Iată fac făcute și înăuntru un Ai un muzeu. Ceva. Da, interesant. Parchează una de asta lângă tine, deja S-a făcut umbră pentru te simți sărac. Nu mai e. Asta la mă simt acum, dar spuneam că îți faci umbră, nu mai faci curent la panoul de mare. Cam da. Dar fost huge, mamă. Dar ce interesant e designul la asta. Are și QR code pe ea, vezi? Uite în stânga. Pe barcă au piscină cu jacuzzi. Deci nu pot să cred. Apa asta e apă sărată sau apă dulce? Interesant barul ăsta. Cum e super fain. O corabie deasupra. Și trenulețul. Ce plină e! Bine, și nu au vrut să vină pe jos. Orașul avea o ultimă surpriză sadică pentru mușchii noștri, scările regelui Aragonului. Ce multe scări de coborât! Și trebuie să și le urcăm. Urcăm, de asta suflavă, mă. Da, sunt și mari treptele astea. Vezi ce înalte sunt. Și vorbești. Deja îi vreau înapoi. Legenda spune că aceste 187 de trepte au fost săpate direct în stânca verticală într-o singură noapte. Greu, a? Mamă, dar Nici nu ce... le-am numărat, dar Dacă te uiți în sus, știi câte grade. Jesus. E o experiență care nu știi când ai să mai... nu vedeam să probabil turnează. Ca să vadă și muntele.
Acum da, dar în partea elaltă era mai mică spațiu. Deci mergem prin munte săpat, pe o cărăruie care șerpuie de-a lungul acestei coaste minunate. Am coborât 7000 de scări, 180 de scări. Mai multe scări decât am coborât toată viața, cred că au fost. Nu, e faza că scările sunt foarte înalte. Dar e și numărat? Nu, așa scria. Da. Că sunt 180 de scări, dar înalte. Nu cred că le urcăm ușor. Cred că ne trebuie jumătate de oră. Ne luăm cu jumătate de oră minim să urcăm asta. Nu e problemă, ne adaptăm. Am mai urcat scări. Da, e o experiență interesantă. Inedită. Inedită chiar pot să spun. Uite ce fain se vede prin acest munte. Aici e o bucățică din munte care vine deasupra capului nostru. Doamne, ce scary sună când zici așa că deasupra capului nostru vine... Da, uite un pic aici cât de mic e spațiu. Stai, că așa trebuie să pun, Jumate de mână, de palmă. Acum vedem ce mâncă mai înalt. Care e mai înalt? Tot ridică capul. Hai, let's go. Te uiți în sus, la casele agățate efectiv pe buza prăpastiei și te întrebi ce inginer nebun a venit acum câteva secole și a zis: da băieți, fix aici construim pe marginea hăului. Splendid! Deci o priveliște ca asta e superb. Până aici ne-a fost drumul. Ne întoarcem. Aici la stânci? Da. Cam nu prea e ok. Și acum începe urcarea pe scări. Hai tu, dar n-ai curaj? Mai câțiva ani vin acum. Păi lasă-i scobori atunci. Ce am coborât trebuie să-și urcăm, nu? Mai poți? Greu, a? Aha. Mai iau o pauză. 140 puls. Greu, a? 145. Puls 151 la mine, 145 la Petric. Tot mai bine stai tu. Multe magazine micuți pe o parte și pe alta. Baruri, restaurante. Ui. Ui. Mă. E bine pentru clădiri că e răcoare, nu? Da. E umbră, e răcoare, mai mare dragoste. E greu să decizi? Nici o albină? O adevărată comoară pentru copii. Cineva e fericit, a prins o comoară. Cum sunt îmbrăcați? Ăsta e celebrul bar care e strângă de jos. Uite dacă cum sunt îmbrăcați. Este o atmosferă caldă, vibrantă, care te face să nu mai vrei să pleci. A doua zi dimineață am pornit într-un hike spre plaja de Sant Anton.
Treci printr-o zonă complet aridă, iar la final dai de o plajă ascunsă printre stânci de calcar. Zici că s-a prăbușit un colț de lună direct în Mediterană. În partea aia altă jos trebuie să ajungem noi, unde sunt oamenii aia. O să vedem cum. Dar dacă au ajuns ei, ajungem și noi. Mă uit? Știam că să mă uit. Ia să vedem. I believe I can fly. Oha! Adâncimii. Ce frumos. Corsica ne-a dat de toate tura asta. Valuri, panică la ancorare, peisaje incredibile și multă febră musculară. Ridicăm ancora spre următoarea destinație. Dacă v-a plăcut haosul nostru organizat, abonați-vă. Ne vedem pe ape!